Salutare! Fac această filmare să vă arăt o schemă de 97-98% la pariuri sportive care ține de cote, da? Priviți bine aici, uitați-vă bine ce vă arăt, pentru că e o schemă foarte bună. Am mai explicat-o pe live-urile mele și de când am început să o explic, de când am explicat schema respectivă, multe persoane mi-au dat mesaje în privat: îți mulțumim foarte mult, Munteanu, am câștigat, am prins și 20 de meciuri. Altul îmi spune că a prins 11 meciuri. Altul mi-a spus acum pe live-ul din seara aceasta că a prins iară 700-800 de lei. Deci primesc mesaje în prostie la 0754 95 3555. Câștig. Deci toată lumea câștigă într-una. Deci voi fiți foarte atenți la ce vă explic acum. Să-i dăm drumul. Luăm primul meci. Da? Fortaleza din Brazilia. Voi ce trebuie să faceți? Veniți pe site-ul acesta soccer24.com, dați pe meciul respectiv, dați la cote, trageți de bară și veniți aici la BTS, adică la GG, da? Nu vă interesează la full time, nici la prima repriză, nici doar la a doua repriză. Să vă uitați la casa de periul de la Bet365. Apăsați aici și vedeți să aveți cotele respective. La GG a doua repriză 3,75, 1,25, la să nu fie GG. Da, schema nu se bazează ca să fie gol-gol în a doua repriză. Jucați, schema merge în felul următor: pe GG, pe final de meci, ori pe 3+, ori pe 2+. Dar cei care mi-au dat mesaje în privat că fac bani după această schemă, joacă la peste 1,5 goluri. Mai au fost persoane care s-au riscat, ori juca și la GG, ori juca și 3+, ori juca și 4+. Bun. Deci, după cum puteți observa, 3,75, 1,25. Am rugămintea să nu vă analizați meciurile de pe o zi pe alta, pentru că cotele se mai modifică. Se pot modifica. Deci voi să vă analizați, îți încep meciurile din Bundesliga, din weekend, de la 4:30, începe să le analizezi de la 12 după masa, de la 12, de la 1. Nu le analiza cu 24 de ore înainte. Ca să ai șanse mai mari de reușită, analizează și fă cum îți spun eu. Luăm următorul meci. Meciul acesta care se joacă acum din Paraguay este 1-0 la pauză. Vii frumos aici, a doua repriză, 3,75, 1,25. Aici 98% mai vine un gol. Tu, de la începutul meciului, îl puneai 2+. 1,25. 1,25 cu ce mai pui tu pe lângă, e perfect. Este foarte ok. Nu. Și încă ceva. Nu-ți forța. Dacă am avut persoane care mi-au trimis mesaj în privat: Muntene, am prins 20-25 de meciuri după schema ta. Credeți-mă că am primit și recompensă pentru chestia asta. Oamenii nu mai puteau de fericire. Muntene, am prins cotă de 50. Muntene, am prins cotă de 100. Să-ți dea Dumnezeu sănătate. Ce-i cu cota asta? Ce-i cu schema asta? De ce n-ai aflat-o mai repede? Și eu le-am spus: oameni buni, acum eu dacă v-am explicat schema asta, da? Asta nu înseamnă că l-ați prins pe Dumnezeu de mână și gata, vă îmbogățiți peste noapte. Nu. Pentru că se pot întâmpla multe într-un meci. Acum, dacă mi-e o echipă de aici, sau, nu știu, ce meci te joci, alt meci să zic, îți primește roșu, ăla se poate termina așa meciul, că îți influențează mult. Un jucător, fără un jucător pe teren, lipsă, influențează jocul. A doua chestie. Au penalti, ratează, tu ai 2+, e 1-0, îți mai trebuie un gol. Nu are nicio legătură schema dacă i-au ratat penalti sau dacă e VAR, înțelegeți? Dacă e VAR și după 2 minute se anulează. Ați văzut cum a fost și la Atletico Madrid. Ăla fluiera meciul, s-a terminat și zice: păi stai așa un pic, că nu-i gata, veniți aici înapoi. Că vă explic eu, vă arăt eu cum stă treaba. Păi stai că mă duc până la monitor și văd eu acolo. Ok, pe aia că e penalti. Ți-am dat penalti, gata. Și după cum ați observat și ați văzut, care v-ați uitat la meci, s-o și ratat penalti. Deci nu ai ce să faci.
N-ai ce să faci în momentele alea. Dar eu vă spun, 98, 97, 98%, jucați la 2 plus și o să vedeți. Bun, mergem mai departe. La Ranca, cu Dinamo Kiev. Ai dat, dai în spate, BTS, 3,75, 1,25. Prins. Fiți atenți că puteți prinde și la scor corect. Ai dat, dai aici, a doua repriză, 3,7, dai cu mouse-ul aici, că e posibil să nu l-ai în față. E ascuns. 3,75, 1,25. Ați înțeles? Bun, prins. Mergem mai departe. Omonia cu Sociedad. Vedeți? După cum vă spun, nu toate meciurile intră 3 plus sau gol-gol. Te uiți. Ce cota e la 2 plus? Băi, 1,33. Suficient, suficient. Și acum să nu credeți voi că probabil o să spuneți, păi da, dar tu ca să faci filmarea asta, ai ales tu aștia 12 meciuri, aștia 13 meciuri special ca să arăți tu, vezi, Doamne, că e bună schema. Nu. În primul rând e și gratuit. Vă explic gratis, da? Nu vă cer niciun ban pentru schema asta. E gratuit. Și în al doilea rând, nu am selectat. Eu le-am verificat, m-am uitat. Deci gândiți-vă din câte meciuri au fost din Champions League și din Europa League și din Conference League, de mama dragului de unde sunt acolo. Doar aștia le-am găsit, pentru că aici a fost schema, ok. Te duci, dai X, mergi mai departe, uite, Anderlecht cu FCSB. E da, te da. Nu te interesează, nu în prima repriză te uiți. Pe a doua repriză. Pac, 3,75, 1,25. Uită-l, o ieșit. Cât era cota la 2 plus? 1,20. Când vezi că ai cotă 1,20, 1,19, îl pui GG sau 3 plus. Pentru că ai cotă mică la 2 plus. Mergi mai departe. Sau nu-l joci deloc. Nu-l joci deloc. Dacă schema se bazează pe șanse mai mari de reușită, la 2 plus. E dat aici, te uiți, 3,75, 1,25. Ascultați-mă ce vă spun. Jucați și la scor corect. Meciul ăsta nu o să-l scot acum. O să vă arăt. Jucați și la scor corect pentru gazde. Scor corect 2-1. Mergem următorul. Țineți bine minte meciul ăsta, Fiorentina. Ne uităm. Doar repriză. 3,75, 1,25. E dat aici. 1,25, 1,32, Unibet 1,28. Îl joci. Nu mai contează. Îl joci. Nu-l mai pui GG sau 3+. L-ai jucat. Uite aici. Minutul 3-1-0. Minutul 74. Vedeți? O la roșu. Deci aici putea să termine meciul așa. Că puteau ăștia să stea pe apărare. Ia uitați-vă ce vă spun. Paraguay. 1-1. V-am spus? 1-1. Ce mama măsii? Hai să-l pun și pe Telegram. Ia uitați-vă aici. Numai un pic. După schema. Win. Easy. Vedeți? Simplu, fraților. Simplu de tot. V-am spus. 98, 97, 98%. Aici se mai marchează un gol. Uitați, schema respectivă. Ce vă explic. 3,75, 1,25. Gol, gol. 3 plus. Dar voi jucați 2 plus. Că aveai cotă 1,25. Nu contează. Mergem mai departe. Aici l-am. E ok. Priviți aici. CFR Cluj. 3,75, 1,25. Cât ai avut cota? 1,50. De ce să nu-l joci? De ce să nu joci 2 plus? De ce să forțezi 3 plus? De ce? De minutul 64, win, prins, nu te mai interesează. Ai dat X, l-ai prins. Mai departe. Slovan Bratislava, 3,75, 1,25. Priviți, scor corect. Scor corect. 3,75, 1,25. 3,75, 1,25. Cât ai avut cota la 2 plus? 1,25, 1,32. Mergi mai departe. PSG. 3,75, 1,25. Prins. Prins. Mai departe. Ăsta care s-a jucat acum. Sao Paulo. Îi dai. Te uiți aici. 3,75, 1,25. Uitați-vă. Deja 3 meciuri au ieșit la scor corect. Uitați-vă. Din 12 meciuri, 3 ori ieșit scor corect. Pentru gazde. Vedeți? 2-1, 2-1, 2-1. Cât era cota la 2-1? 8,50. Din coace, cât era? 8,50.
din coace, cât era? 8,50. Voi nu observați chestia asta? N-ați observat nimic? 8,50 la toate 3 meciuri. 8,50, pentru că iasă și scor corect. Acum nu-ți iasă tot timpul scor corect, dar prins scor corect. Prins. Și acum în weekend, la câte meciuri sunt, nu o să prins? Uite aici. E dat X și Paules. Ceau. Și acum ăsta poate să moară așa meciul. Nu te mai interesează. Poate să se mai marcheze după 30 de goluri. Nu mai ești curios. L-ai prins 2+, da. Ai câștigat biletul. Te-ai dus la agenție, ți-ai luat bănuții. Noapte bună. Și după ce ați câștigat, am rugămintea la fiecare. Faceți un TikTok. Că aveți cont de TikTok. Faceți o postare, vă puneți biletul pe TikTok și scrieți acolo. Semn de mulțumire. Atât am. Ia uitați-vă, 2-1. 2-1, rapid. Nu mai te interesează. Îi dai X, afar. Fă un TikTok după ce ai câștigat. Și scrie acolo un semn de mulțumire. Scrii. Mulțumesc, Muntean Florin, pentru schema pe care mi-ai oferit-o. Următorul, care ai câștigat iară. Mulțumesc, Muntean Florin. Dar nu posta biletul să se vadă codul. Codul de sus, codul de control sau codul de bare de jos. Pentru că poate să-l scaneze altcineva, dacă nu ne-ai apucat să-ți scoți banii din agenție și atunci îți ia altul banii. Deci cam atât am avut de spus. Sper că ați înțeles schema. Eu sunt sigur că o să vă fie de ajutor. Faceți-vă bilete acum pentru weekend și vă aștept cu mesaje în privat, atât pe Telegram cât și pe WhatsApp la 0754 95 3555. Doar să-mi trimiteți, atâta am nevoie, atâta vă cer, nimic mai mult. Trimiteți-mi mesaje, uitați-vă aici, am câștigat. Mulțumesc frumos! Urmăriți-mă în continuare, că o să vă mai explic și alte scheme. Eu deocamdată mă documentez. La revedere!